Bun găsit, dragii mei din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Ca de obicei, mă bucur să vă am pe toți alături de mine, în special pe dragii mei abonați, cărora trebuie să le mulțumesc din suflet pentru toată răbdarea și pentru toată înțelegerea de care au dat dovadă în ultimele 2 săptămâni, când eu, din motive pur personale, nu am putut să fac lecturi. Așa că, dragilor, așa cum bine știți, răbdarea este o virtute, iar voi sunteți niște virtuoși, iar eu nu am decât să vă mulțumesc din suflet pentru toate aceste calități și faptul că ați înțeles că ceva se întâmplă, iar eu în ultimele 2 săptămâni nu am putut efectiv să fiu alături de voi cu lecturile cu care v-am obișnuit. Așa că mii de mulțumiri tuturor din suflet. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură atemporală, o lectură fără limită de timp, pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, atât pentru dragii mei abonați, cât și pentru cei care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal, nu trebuie să uitați un aspect important, și anume faptul că voi vă construiți viitorul. Așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că, sigur, sunt energii, persoane care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au legătură cu Zodia Scorpion. Desigur, dacă aveți Soare, Lună, Venus sau Ascendentul în Zodia Scorpion, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Iar dacă nu veți, dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi Ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Așa că, dragii mei, haideți să începem și să vedem care este energia, dragilor mei, din Scorpion în acest moment când urmăriți această lectură. Care este energia Zodiei Scorpion în acest moment? Am simțit nevoia să tai. De obicei aleg câte o carte, dar acum haideți să vedem. Limite și restricții. Dragii mei, unii dintre voi în acest moment sunteți încercați să faceți pe placul tuturor, ca să zic așa. Încercați să urmați acele reguli impuse. Încercați să aveți acea atitudine perfectă pentru a mulțumi pe toată lumea, pentru a face ca toți cei dragi vouă sau cei din jurul vostru să fie mulțumiți. Totuși, aici mi-apare și aceste limite, care câteodată sunt necesare pentru a avea un echilibru. Deci avem un 4 care îmi vorbește de stabilitate, îmi vorbește de organizare, îmi vorbește de acea necesitate de a face ordine, că este în viața voastră, că este în viața voastră profesională, în viața voastră particulară, intimă, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, apare această necesitate de a face ordine, de a pune limite. Sunteți foarte răbdători în această perioadă și vreți cu tot din adinsul să vedeți un rezultat vizibil. Vreți cu tot din adinsul să știți că după toate aceste lucruri, după toată această structurare, după toată acest efort, sunteți pe drumul corect, sunteți pe drumul cel bun. De asemenea, unii dintre voi aș putea spune că aveți o relație foarte importantă cu cineva la distanță, cu cineva drag vouă. Nu știu dacă Zodia Vărsător vă spune ceva. Faptul că o avem în această energie îmi vorbește foarte mult de idealism, îmi vorbește foarte mult de independență. Vărsătorul este renumit pentru faptul că este rebelul zodiacului. Voi sunteți într-un moment în care, ca să zic așa, sunteți cam la limită. Cam la limită cu răbdarea, cam la limită cu suportatul regulilor,
Da? Vărsătorul este bine cunoscut după această caracteristică și anume faptul că nu suportă să se supună regulilor. Tocmai de aceea îi se spune rebelul zodiacului. Așa că și voi sunteți un pic în această energie în care vreți să spuneți, știi, gata, până aici. Și să puneți așa o limită și să spuneți cam atât a fost, cam atât am reușit să accept. De acum încolo cumva regulile se schimbă. Da? Cam aceasta ar fi energia. Haideți să vedem ce vine pe partea asta a vieții profesionale pentru dragii mei din Scorpion în următoarea perioadă. Și ne-a sărit deja o carte, un rege de spade. Exact cam ce spuneam și înainte, de ce regele de spade în general reprezintă zodiile de aer, printre care este chiar și Vărsătorul. Da? Avem Gemeni, Balanță și Vărsător. Haideți să vedem acum. Și avem pe plan profesional, da, veți spune la un moment dat, veți zice până aici. Avem un rege de spade care ne vorbește de un intelect foarte puternic. E posibil ca voi, în locul unde voi vă desfășurați activitatea, cineva să aibă așa un comportament care să vă deranjeze și care să vă, cum să spun eu, să vă dea destul de multe sarcini. Efectiv să vă încovoie așa de foarte multe responsabilități, de foarte multe sarcini. Iar asta vă cam deranjează, că poate să fie un șef, că poate să fie un coleg, da? Cineva pe care nu prea le interesează problemele tale personale, pe care nu prea le interesează dacă pe tine te doare, nu te doare, da? Este cineva care cumva te tot încarcă. Te tot încarcă. Dacă nu te încarcă de responsabilități, te încarcă poate de nervi. Cu ceva te încarcă. Cert este că avem aici un 7. Un 7 de cupe care pe planul ăsta profesional, eu aș spune că va veni o ofertă foarte tentantă, la care voi va trebui să fiți foarte atenți. De ce? E posibil să fie bună, dar e posibil, sunt șanse să fie așa ca un foc de artificii, să fie ceva frumos poleit și de fapt să nu iasă nimic bun. De ce spun acest lucru? Pentru că veți fi tentați, sau poate ați fost tentați de curând să schimbați jobul unii dintre voi. Și tocmai din cauza acestor impedimente care apar. Cumva, chiar dacă ai un gând să schimbi jobul, ar fi bine să ceri o altă opinie, dar cuiva care nu este implicat în toată povestea asta. Da? Cuiva care este cumva din afara zonei de conflict, ca să zic așa. Da? Folosește-ți foarte mult logica, folosește-ți foarte mult rațiunea și eu aș spune că cei care sunteți în căutare totuși a unui job, într-adevăr, lucrurile au mers destul de dificil pentru voi, căutarea voastră a fost una destul de dificilă, vor apărea oportunități, doar că trebuie să fiți foarte atenți. În sensul că nu vă luați după tot ce zboară să și mănâncă. Analizați foarte bine oferta care vi se dă, obțineți informațiile necesare și haideți să vedem totuși că nu vreau să vă las nici așa. Clarificăm 7 de cupe, te rog. Cartea ești 2 chiar. Dragilor, într-adevăr, este o ofertă tentantă care poate să vină ori de la o firmă, ori de la o persoană care are o stabilitate financiară foarte bună, iar cu acest 10 de monede, eu aș spune că vine un progres. Vine un progres pentru voi. Nu știu dacă unii dintre voi primiți o ofertă care implică și mutarea într-un alt loc, ca și punct geografic. Da? Și 10-ul ăsta de monede, alături de acest rege de monede, îmi vorbește tare mult de progres. Posibil unii dintre voi să obțineți un job mai bun ca cel anterior și așa că nu ar trebui să fiți dezamăgiți. Nu știu dacă e vorba poate chiar de o afacere familiară pentru unii dintre voi.
Dar este o ofertă, din ce văd eu aici, îmi spun mie cărțile, este o ofertă destul de bună care vine către voi. Cumva, încet, încet, cei care se vor regăsi în acest mesaj, lucrurile se vor clarifica. Da? Haideți să vedem pe partea asta financiară a bănuților. Și am o rugăminte pentru cei care chiar nu au ce face. Îi rog să nu mai consume nici oxigen, nici efort fizic cu mâinile să tasteze tot felul de porcării în mesaje, pentru că, din păcate, nu este canalul pe care ei îl caută. Eu verific în permanență mesajele, tocmai pentru că vreau să vă răspund tuturor la mesaje, iar cele care nu fac altceva decât să îmi scrie tâmpenii și porcării vor fi blocați. Asta pentru cei care chiar nu au nimic de făcut decât să împrăștie așa ură, gratuit, fără să câștige absolut nimic. Aici pe canal mie îmi place să stau liniștită, eu cu dragii și dragile mele flori de lotus, într-un respect reciproc și fără ură. Este canalul pe care eu l-am construit, am muncit la el și chiar mi-aș dori să existe ambientul ăsta de respect între oameni. Bun, revenind la partea voastră, mă scuzați pentru această paranteză, am simțit nevoia să o fac. Avem, pe parte materială, avem lumea. Dragilor, voi ați încheiat o etapă. Din punct de vedere financiar, unii dintre voi ați încheiat o etapă destul de tumultoasă, aș spune. De ce? Pentru că anumite dificultăți încet, încet au început să dispară. Ați început să aveți o stabilitate și unii dintre voi chiar ați avut un câștig destul de bun în urma poate a unui contract de vânzare-cumpărare de vreun imobil, de vreun obiect valoros sau o sumă de bani care a venit cumva din afara țării, de la distanță, da, din străinătate. Avem în prezent, avem diavolul care ne vorbește despre, la rândul său, despre bani. Despre bani care eu aș spune că e posibil unii dintre voi să vi se făcut o ofertă foarte, foarte tentantă de a câștiga niște bani relativ ușori. Nu știu, poate că, cum am văzut bine, prin intermediul unui contract sau un contract de muncă, sau poate în urma unei moșteniri, sau poate anumite documente. Pur și simplu, ceva care a venit sau care va urma să vină cât de curând, o ofertă foarte, foarte tentantă. În acest caz, cum vorbim de partea asta materială, diavolul într-adevăr are o valoare. De ce? Nu, banii, cum bine vă spun de fiecare dată de câte ori am ocazia, banii nu i-a făcut nici univers, nu i-a făcut nici Dumnezeu și nici vreo religie. Banii i-am făcut noi, ca mijloc de schimb. Da? Și de obicei cam tot ceea ce se întâmplă rău în lumea asta vine de la lipsa de bani sau de la acea dorință de a avea mai mulți bani. Așa că de-aia se spune că banul este ochiul diavolului din această cauză. O ofertă, mare grijă la o ofertă tentantă de a câștiga bani ușor, vis-a-vis, care implică poate anumite documente, care implică anumite așa lovituri de noroc, anumite contracte, mare atenție. Uitați-vă, indiferent că vorbim de împrumuturi la bănci sau cu alte firme financiare, uitați-vă la litera mică. Nu dați cu subsemnatul sau indiferent ce, oferta poate să fie una bună, dar ți se cere atenție. Ambele cărți ți se cere atenție. Mare atenție la ce semnați, mare atenție la documente. Lucrurile, din câte văd, merg bine, doar că ți se cere un pic de atenție la detalii. Da? Nu luați de bună tot ce auziți.
fiți așa cum sunteți voi, circumspecți și săpați după informații. Haideți să vedem cu dragostea cum stați, cei care sunteți într-o pereche. Avem un paj de monede care îmi vorbește de un pic de monotonie, se pare, pentru cei care sunteți într-o relație, un pic de monotonie. Și avem un 6 de cupe, un 6 de cupe care îmi vorbește de trecut. Unii dintre voi, de ce sunteți voi așa? Unii dintre voi sunteți într-o perioadă, să zic așa, de melancolie în relație. De ce? Nu știu, trăiți foarte mult din amintirile trecutului. Și aș putea să spun, ori perechea voastră este dintr-un semn de aer, balanță, gemeni sau vărsător, ori voi împrumutați cumva caracteristicile acestei regine de spade. De ce? Regina de spade este acea regină care, în urma unor experiențe neplăcute, ca să zicem, din viața ei, și-a ridicat așa un zid și nu își mai arată sentimentele. Este considerată o energie rece, o energie care are așa o inimă de piatră, un iceberg, dar asta nu înseamnă că nu simte. Simte, doar că nu mai vrea să-și arate sentimentele, să le scoată la suprafață, da? Este foarte tranșantă, este o persoană care spune lucrurilor pe nume și chiar dacă este judecată de cei din jurul său pentru acest caracter atât de rece, totuși este o persoană care cumva nu mai vrea să sufere și atunci se închide, da? E precum crăiasa zăpezii, da? Cei care știți povestea, care efectiv se închide în sine și nu-și mai arată sentimentele. Unii dintre voi e posibil ori să retrăiți din trecut, tocmai pentru că perechea voastră are o atitudine de genul ăsta, sau poate chiar voi, în urma unor decepții pe care le-ați avut, poate cu ceva timp în urmă, ați devenit un pic mai reci și un pic, aparent cel puțin, insensibil. Mare atenție cu trecutul. De ce? Pentru că puteți rămâne blocați în trecut. Trecutul este frumos, are amintiri mai bune, mai rele, dar el oricum nu poate veni cu nimic în plus. Da? Știm ce este în trecut, important este prezentul și să construim viitorul. Da? Așa că, nu știu, mie mi-apare un pic de monotonie, aș spune, și poate această idee că uite ce bine era înainte. Oricum, trecutul vă dă un pic târcoale, nostalgia asta. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singurei. Avem un 4 de cupe. Cei care sunteți singurei, avem o... Ia să vedem aici. Avem un 4 de cupe care ne vorbește de un moment de gândire. Un moment de gândire pentru a putea să te eliberezi de fantasmele trecutului. De asemenea, vorbim de trecut și aici. În acest moment, unii dintre voi care sunteți burlaci sau burlăcițe, sunteți prinși cumva într-o capcană pe care v-ați creat-o voi singuri, din păcate. De ce spun acest lucru? Pentru că vă faceți tot felul de gânduri, din punct de vedere mental, gânduri care e posibil să nu aibă nimic de văzut cu realitatea, cu acest 8 de spade. Avem un 6 de monede care îmi vorbește despre mari șanse să cunoști pe cineva chiar generos, prin intermediul unor persoane cunoscute posibil. Că sunt ruderi, că sunt vecina, că e vecinul, că sunt prietenii, da? Deci toată acest blocaj pe care efectiv tu ți l-ai impus sau voi vi l-ați impus, cei care vă regăsiți cu această informație, provine din cauza unor experiențe neplăcute pe care voi le-ați avut în trecutul vostru. Și aici îmi apare încă o dată această idee în care trecutul își joacă feste și feste destul de urâte.
Da? Pentru că realitatea este cu totul alta. Da? Încercați să ieșiți din acest blocaj. Haideți să vedem ce mesaj are pădurea mistică pentru voi, dragilor, un mesaj foarte interesant care îmi vorbește de cheia, de soluția acestei probleme, ca să zicem așa, sau acestor situații. Tot ceea ce tu faci cu atâta ușurință și cu atât entuziasm este de fapt drumul către ceea ce tu îți dorești. Fă în așa fel încât energia să primeze, energia ta să primeze, să fie pe primul plan. Și nu subestima lucrurile mici sau micile plăceri ale vieții. Este un mod un pic metaforic de a spune de fapt acest mesaj, că nu trebuie să te închizi în tine sau nu trebuie să fii precum această regină de spade. Pentru că nu este ceea ce tu ești, nu te caracterizează pe tine. Da? Tu ai acel entuziasm, acea ușurință, poate ușurință văzută din exterior. Din interior știm foarte bine că scorpionii în general trec prin multe transformări și trec prin multe lucruri prin care alții poate nici n-au curaj să se gândească. Dar toată această ușurință relativă, da, pe tine te ajută. Asta e energia care te caracterizează. Asta este de fapt cheia și soluția. Să ieși din acest blocaj și să nu ridici un văl de gheață, pentru că nu... Atunci parcă n-ai fi tu, dragă scorpionule. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Sper să nu se mai întâmple nimic și să ne revedem așa cum v-am obișnuit destul de des aici pe canal. Eu încă o dată vă mulțumesc pentru tot și urându-vă ca următoarea perioadă să fie una cât mai înțeleaptă, să puneți limite acolo unde trebuie să le puneți, să nu vă pierdeți curajul, să nu vă pierdeți energia care vă caracterizează și până data viitoare când ne vom revedea, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor.